Bună tuturor! La început de video vreau să vă arăt încă o parte din orhideele mele înflorite. Aceasta albă are două tije încărcate de flori. Aceasta are 3 tije. În acest video o să vă mai arăt orhideele care sunt neînflorite, dar au tije sau tijă secundară. Și o să vă arăt ce folosesc pentru ele când le ud. Iar aici sunt orhideele care au dezvoltat noi tije sau tije secundare. Această orhidee o puteți vedea și în primul meu video, unde este încărcată de flori. Acum mai sunt doar 3 flori, dar pe când o să se ofilească noua tijă, o să îmi facă alte flori. Aici puteți vedea prima mea orhidee. O am de 11 ani. Aici îi dă o nouă tijă. Aici am o orhidee. Nu m-am așteptat să-mi dezvolte tijă, deoarece a treia frunză era foarte micuță. Am zis că nu e destul de puternică ca să poată dezvolta tije. Iar acum îmi dă o nouă frunzuliță, semn că îi merge foarte bine. Aici am o orhidee care stagnează, mă refer la frunze noi, dar are tijă florală. Aici am o orhidee foarte sănătoasă. A început să-i dezvolte 2 tije, apoi încă 2, dar 2 dintre ele, acestea care le vedeți, au mers foarte bine. Aceasta are 2 tije secundare, iar aceasta are 3 tije secundare. Acolo i-a dezvoltat încă o tijă, dar nu are putere să o dezvolte, să crească. Probabil acestea 2 tije fiind foarte puternice, nu mai are putere să dezvolte tija. Iar aici am încă o nouă tijă care stagnează. Probabil după ce va înflori sau se vor ofili florile, o să aibă putere să-mi dezvolte și celelalte tije. Iar acum să vă arăt ce folosesc eu pentru orhideele mele la fiecare udare. De aproximativ 3 ani folosesc la fiecare udare zeama de lămâie
Deci la o orhidee folosesc între 3 și 5 picături de zeamă de lămâie. Adaug în apă, eu folosesc apă de la ghiuvetă, o potrivesc să fie la temperatura camerei, adaug zeama de lămâie, iar apoi adaug apă până umplu ghiveciul. Deci apa se vede, dar trebuie avut mare grijă să nu ajungă la îmbinătura dintre frunze. Eu zeama de lămâie o folosesc la fiecare udare de aproximativ 3 ani. La început nu foloseam zeamă de lămâie la fiecare udare, dar acum o folosesc la fiecare udare. După cum puteți vedea, le merge foarte bine, dezvoltă tije foarte des. Aceasta are doar o tijă florală, a avut 2 tije florale. După ce am tăiat tijele, am zis sigurat cam aproximativ o lună, 2 luni o să-mi stea în repaus, dar după 2 săptămâni a început să dezvolte o nouă tijă. Are doar una, dar sunt mulțumită așa cum este. Dacă folosiți zeamă de lămâie, puteți să-mi scrieți cum vi se pare. Iar dacă aveți întrebări, puteți să-mi scrieți la comentarii și vă răspund cu mare drag. Sper că v-a fost de ajutor videoul meu. Vă doresc numai bine, pe curând!